bișniță. Sunt băieți deștepți care cumpără biletele cu luni înainte, pe aia le vând la suprapreț. Albaicim se cheamă cartierul. Cât de mișto poate să fie. Am făcut primii pași în Alhambra. Un lucru foarte important. Actele, buletin sau pașaport. Palatul de vară al sultanilor nazariți este împânzit de canale cu apă, vegetație și locuri umbroase. Semnificativ mai mare și mai spectaculoasă. În loc de balustradă avem efectiv niște mici topogane cu apă. Neața, fraților! Astăzi începem ziua în Granada. În sfârșit am ajuns în Granada. Ieri seară, destul de târziu, pe la ora 10, cam așa, am ajuns aici. O să vă arăt imediat și cazarea. Până atunci, prima oară, vreau să încep cu bolidul nostru închiriat. Am reușit, după multe închirieri auto, să luăm în sfârșit un Fiat 500. Această torpilă de mașină ne-a costat 230 de euro. Cu asigurare full pentru 11 zile, hibrid, este o mașină extraordinar de rapidă. Dacă te chinui, reușești la vale pe autostradă să prinzi 130 la oră cu ea, dar nu-mi displace deloc pentru că, nu știu, e Fiatul ăla 500, așa, cu fățuca aia lui și cu interiorul ăsta, așa, foarte mișto, mașinuța. Da, cam asta cu mașina. După cum ziceam, o să vă arăt și cazarea. Suntem cazați 2 nopți într-un sătuc mic de pe lângă Granada. Am plătit 96 de euro pentru 2 nopți cu mic dejun și cazarea arată cam așa. Avem aici, bună, avem zona de living, după care o mică bucătărioară, patul și baia. Cam asta în mare. Mergem, ne echipăm, ne urcăm în mașină și ne vedem în oraș, unde o să vizităm Alhambra. Gata, ajuns și în Granada. Parcat mașina aici la un liceu. Avem de mers cam, cred că un kilometru jumate până la Alhambra. Astăzi vremea zicea că maxime de 13 grade, deci e destul de răcoare afară. Mâine 22, dar astăzi 13 și s-ar putea să fie și un pic de averse. Totuși sper să avem baftă și să nu ne prindă vreo ploaie nașpa pe drum. Hai să vă povestesc și câteva chestii învățate de mine despre vizitarea Alhambrei. Poți să vizitezi, să zic, 2 lucruri mari în Alhambra. Poți să vizitezi grădina și mai poți să vizitezi palatele. Ca să vizitezi grădina, un bilet costă cam 12-13 euro și dacă vrei să vizitezi full cu tot cu palate, prețul te ridică undeva la 22-25 de euro, nu mai știu exact, de persoană. Chestia e că aici se face foarte multă bișniță. Și anume, sunt băieți deștepți care cumpără biletele alea cu palatele cu luni înainte și după aia le vând oamenilor care vin la suprapreț. Deci cu asta se ocupă ei. Așa că dacă vrei să vizitezi și grădina și palatele, asta înseamnă că trebuie să-ți iei, cred că cu vreo minim o lună înainte. Eu am dat să mă uit, cred că cu vreo 3 săptămâni, poate o lună, nu mai știu exact, și nu am mai găsit pentru datele noastre bilete cu palat disponibile sau și dacă erau la niște prețuri exorbitante, gen 50-60 de euro de persoană. Mai era varianta în care să vii să vizitezi seara, acolo într-adevăr prețul era un pic mai mic, dar era seara de-abia după ora 8 seara, adică foarte târziu. Dacă ar fi fost un 5-6 seara, aș fi înțeles. Deci cam asta în mare, ca și lecție învățată. Dacă vrei să vizitezi cu totul și palatul și grădinile și palatele, trebuie să cumperi bilete cu multe luni înainte. Dacă nu, o să vizitezi ca noi doar grădinile.
lăsând mașina mai departe, iei Granada un pic la picior și vizitezi inclusiv câteva din cartierele ei mai vestite, cartier prin care ne aflăm și noi acum. Albaicim se cheamă cartierul și uitați-vă un pic cât de mișto poate să fie. She just wanna bounce to it, baby, get your giddy on. Walk up to the stage with a drink like I'm Giveon. But I never came here to sing what I'm really on. Giving dividends, I'm trying to boost your career and all. Know you got a Benz, you ain't got one with the ceiling gone. If you wanna get it gone, give me the experience. Make me a believer like a feature at the cinema. Then we gotta keep it all a secret like the Pentagon. All these peeping times, people asking me what we've been on. I know that it's bond, they just wishing they could watch it glow, watch it go through the fire like the Shaka song. Or was it yeah, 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 good gracious. I'm so grateful that let me say thank you, thank you, thank you, yeah. Departe, planul este să coborâm, după care vom urca pe partea aceea a versantului, iar undeva în zona aceea se află și intrarea în Alhambra. Există două intrări principale. Una din ele se află lângă parcarea principală, unde se află și ghereta, de unde poți să cumperi bilete de intrare, iar cea de-a doua este exact prin Puerta de la Justicia. Pe aici poți să intri doar dacă ai cumpărat biletele online și le ai deja. Noi o să intrăm prin Poarta Justiției. Am făcut primii pași în Alhambra. Așa a zis Bianca să zic, să nu mai zic Alhambra, să zic Alhambra, pentru că nu se pronunță H-ul. Momentan nu pot să zic că ne-am întâlnit cu foarte multă lume, sunt ceva grupuri organizate, dar nu de speriat. Și tocmai ce dădeam colțul, și-am găsit și lume. Un lucru foarte important. Trebuie să veniți la voi cu actele, buletin sau pașaport, pentru că altfel nu vă lasă să intrați. Noi am avut noroc că au fost drăguți și ne-au dus undeva în spate și ne-au generat alte bilete de intrare. Ideea este că pe bilete este menționat și de data asta este greșeala noastră, că nu am citit. Da, nu ne-am uitat de și nu data am asta. citit. Așa e, au ei dreptate. Corect. Hola. Hola. Perfecto, enséñanos dos allá arriba. Începem acum vizita cu Alcazaba. Alcazaba este cea mai veche parte a complexului Alhambra și a fost o fortăreață militară construită în timpul lui Muhammad I. Acesta a construit fortăreața cu ziduri foarte groase și turnuri de apărare, iar inițial fortăreața a servit ca și palat regal, dar după ridicarea palatelor, aceasta și-a păstrat strict rolul defensiv. Mai departe, în anul 1492, când Granada a fost cucerită, spaniolii au luat și au întărit fortificațiile pentru a rezista inclusiv armelor cu pulbere, cum erau muschetele și tunurile de la acea vreme. Astăzi, la ora actuală, ea rămâne un reper foarte important pentru turismul de aici din Granada. Palatul lui Charles al V-lea este unul din palatele care poate fi vizitat doar cu biletul pentru intrarea în grădini. Chiar și așa este extraordinar de impresionant și pot doar să-mi imaginez cât de impresionante ar fi fost și palatele Nasrid.
El a fost construit în anul 1527 și este interesant prin faptul că este o clădire în stil italian renascentist, construită într-o zonă care era preponderent dominată de stilul, să zicem, islamic de construcții. El, la exterior, este pătrat, iar curtea interioară, din ce ați putut vedea, este de formă circulară. Iarăși un element foarte important. Acesta mai marchează și cucerirea Granadei și trecerea acesteia de la dominația islamică la stilul renascentist de tip italic. Iar acum străbatem grădinile pentru a ajunge la Palatul de Vară al sultanilor nazariți. Era folosit ca și loc de odihnă și loc unde aceștia să se poată retrage de agitația din Granada. El a fost construit la finalul secolului XIII și este împânzit de canale cu apă, vegetație și locuri umbroase. Foloseau cumva natura pentru a crea locuri ordonate și liniștite. Del Aqua, o scară pe partea stângă și pe partea dreaptă, în loc de balustradă, avem efectiv niște mici topogane cu apă. Foarte mișto și pot doar să-mi imaginez vara, când e foarte cald, cât de mișto e aici cu umbră, mai pui mâna, e niște apă, te mai răcorești. Superb, de-a dreptul, superb. Cam gata cu vizita noastră la Alhambra. Facem și un scurt rezumat? Așa ca și comparație m-am dus puțin cu gândul la o grădină botanică similară pe care am vizitat-o în Rabat anul trecut. În Maroc. Nu se compară totuși. Aceasta este semnificativ mai mare și mai spectaculoasă. Da, este, cred că, numărul 1 în acest sens. Mi-a plăcut, sunt impresionată de ea. Mai am de adăugat faptul că am prins foarte bine, e primăvară, totul înflorit și înverzit, ceea ce o face și mai frumoasă. Și care parte ți-a plăcut cel mai mult, dacă e să iei așa din grădină? Ai avut vreo zonă care ți-a părut mai impresionantă? Bine, mie mi-au plăcut foarte, foarte mult florile. Deci florile... Am fotografiat toate am fotografiat toate florile. Da, mi-au plăcut foarte mult portocalii și multe zone cu lacuri, multe zone cu apă. Mi-a plăcut foarte mult partea asta ultima, la final, cu Palatul Sultanilor General Life. Nu știu dacă așa se cheamă sau așa se pronunță. A fost foarte fain, exact cum zicea și Bibi. Avea așa zone, bucăți de labirint, culoare mici, cu fântâni arteziene, cu apă, cu flori. Scara aia, într-adevăr, mega spectaculoasă, cu apă. A fost foarte, foarte fain, mi-a plăcut foarte mult. Prima parte cu Alcazaba, aia cu fortul, a fost drăguță, dar nu pot să zic că ni s-a părut chiar așa ceva, să zici, vai Doamne, era drăguță, nu era nici aia de lepădată. Cam asta cu vizita noastră în mare aici, păcat de ziua asta, ar fi mers un pic de soare, un pic
mișto afară, dar în mare parte, da, a fost ok, ne-am bucurat. Mâine plecăm din Granada, urmează să mergem către Cordoba, dar bineînțeles că pe drum o să mai oprim în câteva locuri. Ne vedem atunci, numai bine!